Bună ziua, oameni buni, sunt iarăși eu, Gicu, și astăzi am venit cu un video nou. Ce să faci dacă n-ai sunet pe Windows? Mulți își pun această întrebare, dar puțini o rezolvă. Deci să începem. Intrăm pe Google. Aici vedem mai multe Windows-uri. Fiecare își alege Windows-ul potrivit. Eu îmi aleg Windows 7, deoarece la mine este instalat Windows 7. Dăm click și așteptăm puțin. Vedem aici linkul, eu îl voi copia și îl voi pune în descripție. Dumneavoastră să intrați de aici. Și dăm mai jos. Dăm mai jos și aici vedem Download via HD Audio Driver. Dăm click aici. Așteptăm un pic. Aici mi s-a deschis o nouă fereastră și dăm mai jos. Acest driver nu este așa de mare, are 63 de mega. Și de aici dăm download. Eu nu mă downloadez deoarece eu îl am. Dumneavoastră îl downloadați și clar, după ce îl downloadați și îl și instalați. După ce îl instalați, intrați în el. Intrați în el și aici vedeți setările, dumneavoastră configurați ca la mine. Dați volumul la maxim, aici bifați default device și pe aici cam așa. Acestea nu sunt chiar importante, dar trebuie să le configurați. Aici eu sunt cu căști și eu am bifat headphone. Dar dumneavoastră, dacă nu aveți căști, nu bifați aici. Vă configurați microfonul, cam așa. Asta nu este chiar important, dar tot. Cam așa. După ce ați configurat, închideți acest program și dați restart la calculator. Când să-l aprindeți, o să vă meargă sunetul. Eu așa am făcut, la mine a mers. Deci vă mulțumesc că m-ați ascultat. O să ne mai întâlnim cu un nou video. La revedere!